Alo? Alo, Capitala? Suntem pe fir. Doamnelor și domnilor, bună seara! Sunt Margareta Răducanu și vă invit să urmăriți emisiunea Alo Capitala Talk Show. În această seară am un invitat special, pentru care un an în urmă chiar am plâns vreo 2 zile despre evenimentul care pe noi toți ne-a marcat. A fost o zi tristă, o zi neagră din istoria Republicii Moldova în domeniul culturii. Și am zis eu că dacă a trecut un an de zile și noi, nu știu din ce cauză, cam repede uităm niște lucruri și oamenii ar fi trebuit zilnic ca la moldoveni, la clac, așa, să stea acolo în jurul acestei instituții. Să chem pe cineva aici, chiar pe omul cheie care a muncit o viață acolo, ca să mai discutăm, ca să mai tragem niște linii, ca după un an de zile să mai punem semne de întrebare la niște lucruri care, până la urmă, eu nu cred că au avut răspuns. Și această persoană este Svetlana Bivol, director general Filarmonica Națională Serghei Lunchevici. Bună seara! Bună seara! Mulțumesc tare mult că ați venit. Eu vă mulțumesc pentru invitație și pentru abordarea acestui subiect atât de sensibil pentru noi toți și, de fapt, cum ați menționat, pentru întreaga cultură a țării noastre. Și, de fapt, pentru societate. Lumea a fost foarte receptivă atunci când s-a întâmplat, au fost foarte sensibili, au fost foarte alături de noi, mulți, și asta ne-a dat forțe, ne-a dat încredere. Exact. Iar înainte de a începe dialogul propriu-zis cu dumneavoastră, vreau să reamintesc celor care ne urmăresc că aveți posibilitatea de a ne privi pe grupul Diaspora Media și cu această ocazie mulțumesc foarte mult pentru colaborare celor de la Diaspora Media. De aceea și conaționalii noștri de peste hotare au posibilitatea de a vedea ce se întâmplă în municipiul Chișinău, pentru că, așa cum o spun de fiecare dată aici, marți și vineri seara, Alo Capitala este un laborator care va avea o idee năstrușnică de a schimba destinul Chișinăului. Vom chema aici în studio oameni care muncesc zi de zi aici în municipiul Chișinău, oameni care se implică pentru ca orașul nostru să fie mai frumos, mai bine dezvoltat și cu speranța într-o zi că noi toți, de fapt noi în fiecare zi zicem asta, eu îmi iubesc Chișinăul, dar noi toți vom merge pe străzile Chișinăului și nu vom mai găsi nicio situație care ne va deranja. De aceea, în fiecare marți și vineri aici în studio vom discuta despre Chișinău și cu implicarea fiecăruia dintre dumneavoastră. Da, și pentru că în ziua aceea chiar eram la serviciu și atât de tare mi s-a... și asta a fost cu puțin timp după ce în Franța, da, Notre-Dame de Paris a avut peste un an, da, și parcă eram toți așa în vâltoare, dar nu se aștepta nimeni la o situație atât de dură cu cel mai important pilon al culturii noastre, pentru că totuși la Filarmonica Națională, doar eu fiind mică și cu fetița mea, cred că în fiecare lună mergeam. Cum a fost pentru dumneavoastră după un an de zile? Puteți să reproduceți acum sentimentele celea și dacă acum cu siguranță veți povesti altfel, cu alte emoții? E bineînțeles că absolut alte emoții ne încearcă acum. Am reflectat multe chestii, am analizat, am încercat să facem niște explicații pentru noi înșine, dar bineînțeles că atunci a fost un șoc, dar de la început ne-a părut o glumă. S-a aprins ceva într-un colț de filarmonic, într-o anexă de fapt, și credeam că imediat se stinge focul și intrăm înapoi la serviciu. Toată lumea era în repetiții, era un proces de lucru absolut firesc într-o zi de lucru. Și când am văzut că a început să se extindă focul și am văzut fețele celor de la pompieri, așa destul de îngrijorate, nu doar pompierii, dar chiar șefii și purtătorii de cuvânt, mi-am dat seama că ceva nu e în regulă, ca să aflu la sfârșit, peste a doua zi, mi s-a comunicat că de fapt ei, când au văzut că se extinde focul, erau siguri că se va termina cu un incendiu de mari proporții, deoarece clădiri de asemenea uzură și compromise, practic, nu au sorți de izbândă în așa situație. Deoarece sediul filarmonice, însăși clădirea aceea de bază,
cea veche, a fost construită în 1910. A trecut peste 7 cutremure. A avut mai multe încercări și nu incendii, dar ploi torențiale, deci erau și fisuri, erau multe chestii care de fapt pe noi ne puneau în gardă și noi de multe ori am apelat și ne-am adresat pentru consolidări, pentru lucrări de construcție, reconstrucție, reparație. V-ați adresat Ministerul Culturii, da, bineînțeles că ne-am adresat de nenumărate ori, avem toate aceste demersuri, ori ni se dădea câte un pic, mă rog, așa era principiul și este principiul de a împărți la fiecare câte un pic. Deși mie, de exemplu, mi-ar fi plăcut mai mult, am venit cu această propunere, toți directorii, mi-ar fi plăcut mai mult să fie altfel. Anul acesta dăm pentru reconstrucția muzeului XY, la anul pentru reconstrucția teatrului XY, peste un an la reconstrucția sălii cu orgă sau filarmonică, iar fi o chestie mult mai eficientă. Deoarece atunci când se împart câte un pic bănuții, plus la toate birocrațiile astea, toate actele, toate instanțele și până ajungi la, practic, în cel mai bun caz, la mijloc de an, financiar, și nu-ți mai rămâne nici timp, dar foarte des se întâmpla în octombrie-noiembrie, când nu mai reușeai să valorifici această brumă de bani pe care ți într-un fel, nu că alocau, dar repartizau, și întotdeauna erau niște chestii care ne bulversau activitatea într-un fel și nu ne dădeau o siguranță că iată putem face reparație, că iată putem face. Am făcut expertize atunci pentru renovarea totală a instituției noastre, am făcut chiar în 2004, cred că. Deci noi nu putem spune acum că dumneavoastră ați neglijat niște lucruri și faptul că cineva, eu țin minte atunci în presă s-a discutat foarte mult și chiar astăzi aș vrea să spunem lucrurilor pe nume, că nu trebuie să ne ascundem după niște chestii care până la urmă, omul care a fost de vină și oamenii care nu au recepționat mesajul corect al dumneavoastră ca manager a acestei instituții, eu cred că trebuie să răspundă, pentru că noi toți suferim acum. De exemplu, suferă nu doar un an, un om sau 10 oameni, da? Suferă o generație, eu consider. Da, bineînțeles. Pentru că cultura la un moment dat acum a primit această lovitură și noi cei care eram conectați la tot ceea ce genera Filarmonica Națională, nu acum ni s-a tăiat această, mai ales în situația pandemică când așa se duce totul pe apa sâmbetei, da, și numai. Și trebuie să spunem, dumneavoastră ați scris, ați cerut, ați bătut alarma, dar nu vi s-a dat? Sau ni s-a dat așa printre degete câte un pic, câte ceva, ni s-au dat promisiuni. Apropo, fostul președinte Voronin spunea, într-un fel, zicea că când îl întrebau, de ce nu veniți la Filarmonică la concerte? Zice, mie mi-e rușine să merg la Filarmonică, că eu nu le-am dat bani de reparație. Vă zic așa deschis, adică... Bine, dar domnul Voronin zicea așa de sine însuși, dar ceilalți le era rușine? Dumneavoastră vreodată i-ați întrebat? Eu nu cunosc de dar ei vineau vreunul din ceilalți? Da, bineînțeles că se vizita Filarmonica de foarte multe ori, la multe evenimente erau prezenți eu știu că și luau, pentru evenimente sediul Filarmonicii multă lume. Și congrese și congrese, bineînțeles. Se luau acest sediu în chirie, mă rog, ne bucuram și noi că apropo, putem din câștiga chirie era sursa dumneavoastră de venit. Da, era sursa Filarmonicii din care de fapt acopeream toate celelalte acopeream mai mult cheltuieli de salariu, deoarece cred că toată lumea cunoaște până în prezent finanțarea instituțiilor teatral-concertistice se făcea în felul următor, de la 60 la 80% din salarii și nu din necesitățile unei instituții se acopereau. Vă dați seama, necesitățile unei instituții, nemai vorbind de servicii comunale, de multe altele, mai există și procesul artistic de premiere, de instrumente pentru un muzician sau procurarea lor, instrumentele toate sunt învechite, toate. Nu vorbesc de instrumentele cu corzi, deoarece alea, cu cât mai mult cânți la ele se deschid și au altă valoare, dar instrumentele de suflat sunt de o uzură foarte avansată, cum de fapt au fost și acele piane care au ars în scena mare. La fel erau, ele la fel erau de o uzură avansată, dar un pian, poate fac o paralelă mai primitivă, dar un pian este ca un calculator, dacă vrei să zici. Da, iată, cu cât mai mult se muncește... El a fost distrus primul, printre primele, când a căzut podul, da? Nu mai avea nicio șansă de izbândă. Nu avea nicio șansă. Deci, cu cât mai tare se uzează, adică ca un calculator, când muncești, cât mai mult muncești, practic se epuizează acel potențial, da?
Pianele sau trebuiau reparate din timp, dar așa, restaurarea cred că costa foarte mult. Că Nu v-ați putut permite niciodată să reparați? Categoric nu. Cum? Și bine, nu ați scris la Ministerul Culturii ca să o facă ei? Vai de mine. Nu ajungeați la așa discuție. Deci, aceste priorități erau în general undeva departe. Nu odată s-a abordat tema asta, dar evident că nu ajungeau niciodată bani, finanțe pentru acoperirea acestor necesități. Apropo, problema pianelor există până astăzi în toate instituțiile de concert. Pianele, da, bineînțeles. Pianele nu sunt de cea mai bună calitate, deoarece sunt deja uzate. Le-a trecut... Apropo, dar în perioada Uniunii Sovietice, cum era cu chestiile astea? Bine că îmi puneți această întrebare, vă mulțumesc. Atunci era centralizat și trebuia probabil că preluat această experiență foarte bună, centralizat, cum am zis, cu teatrele. Așa se dădea. Anul acesta dăm instrumente orchestrale pentru Tallinn, la anul dăm pentru Tbilisi și peste un an dăm pentru Chișinău, adică pentru instituțiile de bază, că fie Orchestra Operei, fie Orchestra Filarmonicei, adică se făcea foarte centralizat acest lucru și era o chestie, era un registru unde se ducea această evidență și eram asigurați cu instrumente de calitate pentru orchestrele simfonice. Deoarece muzicienii uneori pot zice că vai, aceia cântă nu știu cum, ceilalți, mă rog, critici diferite am auzit despre mulți și despre noi inclusiv, dar muzicieni buni, cu experiență și cu studii bune, nu au cum să scoată, să emită sunete calitative la instrumente uzate, care nu ține acordajul, care nu ține multe alte chestii. Adică este un specific foarte, foarte special. Apropo, eu poate am să mă abat de la temă. Deci, acest specific este foarte delicat. Îl cunoaștem noi. Cum s-a întâmplat bună oară cu această vioară Alexandrei Cononov, acest Guadagnini. Eu vreau să fac pur și simplu un pic o deviere, dar care la fel ține de acest lucru. Că chiar cineva din oamenii apropiați îmi spunea: hai, faceți-le un masterclass să înțeleagă ce înseamnă să folosești o vioară de calitate. Și este o chestie foarte delicată. Nu poți, de exemplu, o violonistă de talia Alexandrei Cononov nu poate cânta la un instrument de fabrică nu știu care, de exemplu. Da? Este ok, ele sunt foarte bune pentru studiu, ori nu pentru scenă, pentru o scenă mondială, pe care o abordează și o îmbrățișează această minunată tânără violonistă. Și atunci când s-au găsit acești mecenați care i-au oferit-o în folosință, această vioară, aceste fete, este o mare victorie, nu doar pentru Alexandra, dar pentru noi toți, că ea are această șansă de a cânta pe o vioară de foarte mare calitate. Eu nu înțeleg cum până acum nu s-a clarificat situația și de ce să căutăm noi, nu știu ce, proprietari, care de fapt proprietarul este Elveția, și să căutăm noi în patrimoniul nostru dacă nu ține de patrimoniul țării. Este un cerc vicios și atât de... E rușinos. E rușinos, foarte rușinos. Noi suntem gata, facem și cu declarația cu domnul ministru, putem să le facem un masterclass foarte, foarte elocvent și clar ce înseamnă un instrument muzical, cum se cântă la el, de ce se cântă la astea și nu la altele, cum se oferă ele în gestiune și cu mare drag, cu mare drag. Eu sunt, apropo, tot fostă violonistă și cunosc foarte bine în detalii, mult mai bine decât poate altcineva. Nu de aia că, mă rog, dar eu m-am fiert în oala asta de la 5 ani. De la 5 ani, de la vârsta de 5 ani am luat vioara în mâini și practic am senzația că până acum nu m-am mai despărțit nu de vioară, dar nu m-am mai odihnit normal. Adică am tot muncit, că de fapt muzicienii sunt cei mai disciplinați oameni. E toată viața muncesc. Da, aveți un regim special care dacă într-o zi nu pui mâna pe un instrument, îți pierzi calitatea de a-l simți. Nu doar trebuie să studiezi minimum de la 2 până la 4 ore cel puțin. Și după aia mai pe zi, în afară de activitatea pe care o ai. Ori se formează... Sunteți ca sportivi, dacă ți-ai pierdut, forma. Deci această noțiune se folosește la muzicieni foarte des. Forma. În ce formă?
vocea, în ce formă ești, asta este absolut firesc și absolut normal, deoarece astea sunt niște chestii elementare, un ligbez, dacă doriți, despre care putem vorbi. Situația ce a fost una stupidă, într-adevăr, a fost și pentru noi așa, cred că nu ne-a făcut față la mulți. Categoric. Și presa a preluat un pic greșit. Foarte urât, apropo, antiprofesionist. Înainte de a face niște declarații, mă iertați că eu m-am bătut, dar absolut serios s-a întâmplat acest lucru. Înainte de a face declarații trebuie să te documentezi. Foarte bine. Apropo, mulți colegi, nu mulți, de câteva ori am fost la colegii voștri, doamna Lunchevici. Nu doamna Bivol. Serios? Da, chiar serios. atât de... Da, vă Doamne zic eu. ferește. Stați că roșesc eu astăzi pentru colegii mei de la... Nu roșiți, dar este ok. Adică este un moment care trebuie să te documentezi. Eu reacționam foarte delicat. Spuneam, da, doamna Lunchevici locuiește pe strada Ștefan cel Mare, da, eu sunt Svetlana Bivol, am să transmit doamnei Lunchevici salutări, bine că mai trăiești. Adică niciodată nu le-am spus în față că tu ce nu ai citit cărți? Nu, eu așa ceva nu zic, eu încerc de fiecare dată să abordez oamenii eu studenților mei le mai încerc să le spun și mai... puteți să le ziceți de acest caz. Am să le zic chiar, să nu mai pățească și ei, așa, Doamne ferește. De asta eu le dau lor multe lucruri, teatrele, lista tuturor instituțiilor culturale, muzee, zic să le știți pe de rost cu directorii alături, serios. Apropo, trebuie să vină la toate evenimentele, că asta este important. Asta nu doar le dezvoltă intelectul, dar le dezvoltă orizontul și nivelul de cultură. Asta este foarte important, deoarece vorbim despre cultură, noi nu vorbim doar de domeniul culturii, dar vorbim de cultură și, în primul rând, pentru voi contează cultura comunicării. Noi nu avem în țara noastră foarte tare frânează această cultură de comunicare, ne vorbind că avem și cultură în economie, cultură în diplomație, cultură în agricultură, în toate domeniile trebuie să existe cultură. Adică este un lucru care eu, Margareta, te abat. Să vorbim mai mult de o oră, exact. Bun, revenim la întrebările mele care eu, despre lipsa culturii și tot ce se întâmplă la noi în societate, mi-am lăsat un pic timp mai la final și revenim la acest subiect. Este pentru mine foarte dureros pentru că, bine, eu am fost educată și formată la Universitatea Pedagogică, unde erau și profesori de educație muzicală, profesori de diferite matematică și m-au format din alt aluat și pentru mine asta și mai sunt și copilul Uniunii Sovietice și eu simt ceea ce era și ceea ce este acum și îmi dau seama ce va fi peste 10 ani pentru că foarte mult greșim și asta sunt consecințele acestea nu vor putea fi recuperate. Sau copilul meu, eu îmi pun întrebarea în ce societate va exista el, dar despre asta mai târziu. Revenim la situația aceea gravă, că totuși mă interesează aici și știu că un lucrător de al dumneavoastră a zis că a fost telefonat, eu acum pot să greșesc, nu știu numele să-i spun, a fost telefonat târziu să vină să-și ia instrumentul muzical, că el poate era prin apropiere și avea să reușească să și îl salveze. Vorbim aici despre situația care ați spus de la început, că v-a părut că este o glumă. Exact. Au venit oamenii și doar pompierii au înțeles gravitatea acestui incendiu. Au înțeles, dar nu ne-au atenționat. Oamenii când lucrează, iată, o luăm simplu, la mintea celui mai simplu om care lucrător, muncitor, îl chemați la dumneavoastră. El a fost însărcinat să facă o lucrare, corect acolo? El era cineva responsabil de această lucrare. Chiar nu. Aveți gospodarul filarmonicei. Cine este? Inginerul, gospodarul. Doar nu directorul dumneavoastră, Svetlana Bivol, să duce și studiază acolo sau face curățenie în pod acolo. Noastră aveți alte griji mult mai importante. Apropo, aici am să vă întreb părerea dacă un director de filarmonică trebuie să fie și artist sau nu mai bine să fie un manager care să coordoneze cu tot acest mecanism, ce înseamnă clădire, oameni angajați, nu știu ce acolo. Aici va ajuns în 18 ani putere și trăirea asta interioară de a fi alături de artiști, pentru că aveți o echipă care sunt ca și dumneavoastră pe aceeași undă și toate lucrurile astea pur tehnice. V-a ajuns viață sau suflu? Viață mi-a ajuns și eu vreau să zic că aici este la fel un moment foarte delicat. Pe de o parte, normal că un manager trebuie să existe manager să cunoască absolut toate mecanismele și financiare și tehnice și de toate. Și nu știu ce de toate. Dar în același timp, o instituție artistică, ea trebuie să aibă și un manager totuși cu cunoștință de cauză, în domeniu. Pe de altă parte, părerea mea este că un artist performant
nu cred că trebuie să se apuce de management. De ce? Un dirijor, da, un muzicolog, da, un artist care cântă mereu în scenă și are absolut alte priorități, alte trăiri, dacă doriți. E construit altfel creierul lor, rațiunea este altfel. Adică este o chestie așa pe muchie de cuțit. E bine să fie totuși un om din domeniu, dar cu aceste cunoștințe și abilități manageriale. Adică idealul este să fie un compromis între calități și calități. Da? Calități și abilități. E complicat. Nu întotdeauna. Noastră aveți doi vicedirectori. Este domnul Stârcea și mai este o doamnă. Da? Agnesa Rusu. Da. Deci ea este mai mult pe domeniul promovare, publicitate, etc. Care este un domeniu complicat da, și că are studii și de jurnalism și de regie. Ori domnul Stârcea este compozitor și adică el este director artistic. Da, avem parcă așa ați acoperit. Dar totuși, lucru tehnic, eu cred că atunci, dacă era un om care înțelegea care este riscul unor așa fel de lucrări care au ieșuat, cred că nu se putea desalva ceva. Nu de acolo. Totuși nu de acolo s-a pornit. A fost o mică... Omul acela care a fost responsabil de lucrări, el a fost măcar amendat? Da, bineînțeles, și amendat și eliberat din funcție, dar oricum este... Nu ei au avut această vină, adică mai multe circumstanțe. A fost așa au fost să fie. Până la urmă, nu s-a pornit de acea scânteie, credeți-mă. Putea să fie salvat sau nu? Nu știu. Dacă se lucra mai repede. Tot eu țin minte că stăteam acolo toți și lumea scria: de ce nu ne cheamă pe noi să ajutăm? De ce nu oamenii din jur s-ar fi adunat să scoată? Nu, instrumentele, da. Aici îmi pare rău că nu ne-au atenționat, că aveam să scoatem măcar din scena mare totul. Noi așteptam ce se întâmplă și când colo s-a prăbușit lustra și podul și tavanul și totul peste noi. Adică e o chestie, nu ni s-a permis să intrăm mai departe. Dacă ne spuneau, fuguța repejor, scoteți-vă ce mai aveți de scos, că gata. Partiturile, măcar, da, partiturile. Sau arhiva, biblioteca era într-un în zona veche, acolo era în genere riscul și mai mare ca să intre, da? După ce, adică era într-o deci, partea veche a clădirii. Da, bineînțeles, și partea veche practica arstoată. Am înțeles. Astea, careturile astea de pe împrejur, astea anexele astea au rămas toate, dar la ce mai servesc dacă 2 săli de concert s-au dus cu costumerii? Care e valoarea totală a pierderii? Valoarea totală a pierderii este 3 milioane și ceva de lei, deoarece clădirea a fost veche și n-a fost nimic, dar din interior, dar instrumentele la fel erau deja la un preț foarte... se pune uzura aceea și calculele ies mici. Da, nu este financiar, nu este așa o mare pierdere cât spiritual și sentimental, dacă doriți. Dar clădirea asta normal că era veche. Trebuiau foarte mulți bani pentru restaurare. Înseamnă că în situația aceasta, mă iertați că vă întrerup, putem să spunem că un ministru al culturii sau un responsabil de acest domeniu, sunt curatori sau cum se numesc, secretari de stat care răspundeau de clădirile acestea, poate să fie el să-i se deschidă un dosar pentru faptul că el... Niciunul? Adică nu poate, deoarece... Ridicăm mâinile în sus și spunem deoarece gestionează instituția, totuși acolo se gestionează pe loc de angajații instituției, nu de acești... Da, dar ei răspundeau ca să vă ofere bani sau nu. Acolo se coordonare activității, coordonare a logisticii, adică un pic altfel se pun accentele. Plus la toate, apropo, am lucrat la minister, bine că mi-ai amintit. Da, eu v-am spus. Eram undeva 90 de persoane, Ministerul Culturii. Și erau în ce an, aproximativ? Din 90 până în 98, adică 8 ani plini. Și acum, la Ministerul Stați că acum avem deja Ministerul Culturii. Nu, când era la Ministerul Educației erau în total vreo 50. Și acum la Ministerul Culturii nu știu câți angajați sunt. Foarte puțini. E trist ce se întâmplă în domeniul culturii. Trebuie și specialiști care să se priceapă la chestia asta. De exemplu, apropo, problema învățământului artistic, putem să o abordăm foarte așa fugitiv, este la Ministerul Educației și noi la Ministerul Culturii. Ceea ce de fapt este, dacă sincer, un pic aberant.
Deoarece Universitatea Agrară e la Ministerul Agriculturii, Universitatea de Medicină e la Ministerul Sănătății și nu o instituție sau instituțiile toate. Sunt licee de arte, de muzică, sunt colegi, ne vorbim de Academie de Muzică, Teatru și Arte Plastice, la fel sunt la Ministerul Educației. N-au ei nicio vină și nu putem să-i criticăm pe ei, dar însăși situația este aberantă. Este aberantă. O instituție de profil trebuie să țină de un minister de resort, deoarece oamenii de acolo, specialiștii, cunosc mai bine specificul. Și apropo, din foarte mare păcat și regretăm foarte mult că, de fapt, învățământul artistic, nu știu de ce, un pic se confundă cu învățământul facultativ. Extrașcolar, mai nu extrașcolar. Este la fel o confuzie foarte mare. Foarte mare. Cum am vorbit eu, un muzician se formează minim 20 de ani și el studiază zilnic. Nu că a învățat acum și peste o săptămână vine și cu tema nefăcută. El trebuie să cânte mereu la instrument și ne mai vorbim de toate celelalte obiecte. Plus la toate, vorbesc de cele speciale, solfegii, literatură muzicală, contrapunct, dar și obiectele de cultură generală. În instituțiile noastre ele se predau la cel mai înalt nivel, deoarece omul de cultură trebuie să fie unul foarte instruit și erudit, dacă doriți. Plus la toate, cei mai buni muzicieni sunt cei mai buni matematicieni și invers. Da, acolo adică știu că... există, dacă doriți, contrapunctul polifoniei este matematica superioară. Foarte multă lume recunoaște acest lucru. Și acest subiect l-ați abordat undeva despre ce spuneți dumneavoastră? Noi am vorbit de foarte multe ori, dar sunt teme mult mai profunde astea, că nu ai timp să stai... Sărăcia noastră e atât de mare că noi nu ne mai gândim la așa lucruri importante? Nu. Păi da, ele nu sunt până la urmă mai importante decât ce facem noi sunt mai importante, dar chestia asta ele trebuie abordate altfel, văzute altfel. Că noi am vorbit pe aceste teme, dar nu știu dacă am fost auziți. Ascultați am fost, dar auziți nu știu. Adică este tare, tare complicat și un minister al culturii trebuie totuși să aibă angajați oameni din domeniu cunoscători, profesioniști. Să fie câte un specialist, dar trebuie să existe. Pentru învățământul artistic cineva, pentru activitatea teritorială altcineva, pentru instituțiile de artă profesioniste altcineva. Adică sunt multe domenii, ne vorbim de muzee, biblioteci, etc. Eu nu știu acum structura. Chiar nu cunosc organigrama Ministerului, chiar nu cunosc, dar știu că este foarte, foarte redusă numărul. Atunci când s-au comasat, ați făcut atunci, nu știu, revoltă, ați apelat la niște situații, că ce se întâmplă când s-au comasat? Am vorbit de multe ori că asta nu este corect. Și cu asta s-a da? Nimeni nu v-a auzit, ca de obicei, cum ați zis că noi vorbim, dar nu ne aud, da? Da, cam așa. Ok. Știu că după ce s-a întâmplat totuși a urmat acel verdict groaznic, atât a fost, Filarmonica nu mai poate reapare ca instituție sau nu poate deschide ușile, au început să vină și politicieni și oameni din business și cu diferite donații. Da? Ce se întâmplă acum cu acest cont de donații și dacă mai vin oameni cu bani sau s-a oprit acest proces? Vreau să vă zic următoarele. În primul rând, la fel, aici pot vorbi foarte mult pe tema asta, deoarece noi avem două conturi. Unul este a Guvernului, la Ministerul de Finanțe, la care noi nu avem acces, dar după cum știu, sunt în jur de 2 milioane de lei colectați, și altul la Filarmonică, unde au fost peste 2 milioane, dar și donația pianului, despre care putem vorbi un pic mai târziu, la fel când intră în donații și multe alte chestii. Avem un regulament intern al Filarmonicii în care este stipulat foarte clar ce cheltuieli pot fi acoperite din aceste donații concret pentru necesitățile. Adică totul e transparent. Absolut transparent, dar pentru necesitățile artistice în special. Pentru asta. Și adică tot în jur de 2 milioane, astea sunt toate donațiile. Cu toate astea, noi avem foarte multe donații materiale. Despre ce vorbim? Vorbim pianul Petrov, pe care ne l-a donat Premier Energy prin ambasada Cehiei în Moldova. Avem aceste frumoase
pianine care le avem două, pur și simplu dăruite de... Astăzi a venit domnișoara Tamara și ne-a adus pian, nu ne l-a adus, a propus un pian belarus, pe care îl folosim cu mare drag. Domnul Ion Bufteac ne-a dăruit o pianină foarte frumoasă, reparată de el, tot la fel Petrov. Avem colegi din România care cu atâta dragoste ne-au oferit accesorii, corzi, ancei, pupitre pentru orchestra. Astea sunt și Timișoara, și Bacău, și București, și Oradea, și multe alte instituții din România. Astea sunt cluburile Rotary din România care au făcut colectare de fonduri și care la fel ne-au cumpărat aceste accesorii. Ele sunt foarte scumpe. Un set de corzi costă undeva 100 de euro, adică nu fiecare muzician își poate permite asta. Eu vorbesc de aceste donații de partituri. Doamna Tania Pârvu de la ambasadoarea din Regatul Țărilor de Jos a adus cu poșta diplomatică un microbus de partituri colectate acolo. Asta în decursul acestui an. Da, partituri prin ambasada Poloniei. Domnul ambasador ne le-a donat acum un an într-un concert foarte frumos, partituri de Chopin și mulți alți compozitori polonezi. Colegii de la Iași, domnul Bujor Prilepcean, directorul, la fel a transmis un camion de partituri de la bibliotecă. Maestru Octavian Calea din Spania cu toți colegii lui, un hard cu 500 de partituri, cu voci de orchestră ne-au transmis. Adică lumea a fost foarte solidară, receptivă, tare dureros au primit aceste lucruri și atâtea chestii frumoase. Apropo de diaspora, Iuri Cojocaru din Londra a colectat niște bani și a transferat pe contul filarmonicii. Viorica de la Nisa, am uitat acum, îmi zboară numele, la fel s-au colectat bani și s-au transferat pe contul filarmonicii. Adică oamenii au fost foarte receptivi. Ori de la alți oameni din diaspora am avut nu reclamații, dar întrebări. Pentru ce colectăm noi bani? Adică. Și eu le dau dreptate. Când vom vedea într-un fel o finalitate, un proiect care costă, de exemplu, 30 de milioane sau 50 de milioane sau 20 de milioane și atunci vom porni această campanie poate mai activă, chiar agresivă, între ghilimele. Și colectăm... Dar acum văd că v-ați oprit, nu mai se vorbește nimic despre... Ar fi ok să cunoaștem ceva. Suma. Adică sau acea luminiță, luminiță la capătul. Asta este important pentru noi să știm. Noi suntem acum ok, lucrăm în Asta am vrut să zic despre tot colectivul. Ce s-a întâmplat cu acești oameni și în ce perioadă ați început să lucrați, neavând iată toate lucrurile. Și acum am văzut că sunteți bine, mersi, pentru că am văzut afișe diferite, chiar și în Palatul Republicii, sala cu orgă vă oferă spațiu. Și Greta, noi nu ne-am oprit deloc. Noi chiar a doua zi am avut, pe 25 septembrie am avut la Botuceni concert. Pe 24 am avut incendiu, de pe 25 am avut concert la Botuceni. L-am avut, adică noi nu ne-am oprit nicio secundă și pentru mine ca și manager a fost prioritar să le găsesc casă artiștilor. Casa ați găsit? Da, am găsit. Grație domnului Igor Șarov, pe atunci ministru, Andrei Chistol, secretar de stat de atunci, împreună am mers și am căutat sedi și ne-am aciuat așa la Palatul Republicii. Normal stăm cu chirie, normal că este o chestie care ne presează. Acolo. Suntem trei colective. Orchestra Simfonică, Capela Corală Doina și Orchestra Folclor sunt la Palatul Republicii. Ansamblu Concertino este la Direcția Cultura Municipiului Chișinău. Noi, administrația, cu tot contabil, tehnicieni și nu știu ce, stăm la Uniunea Muzicienilor de pe Pușkin 24. Adică noi suntem cam împrăștiat, dar toți suntem în centru. Ori personalul tehnic stă chiar la Filarmonică, nu un sediu. Noi mai avem un sediu Eminescu 80, acolo mai avem un pic, a rămas intact, unde... Sau a ars un pic? Nu, acolo n-a ars intact, dar acolo stau inginerii, tehnicieni, adică pe loc, la fața locului, că se mai întâmplă, mai veniți voi, jurnaliștii mai filmați, se mai întâmplă niște chestii. Deci procesul de lucru a oamenilor din artă continuă, ei nu s-au oprit și noi am avut acum loc foarte multe evenimente la Palatul Republicii, la Teatrul Național de Operă și Balet, la Sala cu Orgă, la Palatul Național. Am avut evenimente, toți au fost foarte drăguți, ne-au oferit spații. Ne mai vorbim toate aceste chirii, cine le plătește acum, să înțeleg? Sau este gratuit? Ministerul trebuie să le plătească. Deci
o parte Să asta a înțeleg fost că- acoperită, alta încă nu. Încă- Așteptăm finalul Dar anului. ei nu vă iau gratis, din câte îmi dau Nu, seama. dar nu putem gratis, că sunt instituții. Mă rog, Sala Cor chiar ne-a oferit odată un concert absolut gratuit, dar sunt momente și momente. Plus la toate, și Teatrul de Operă, apropo, tot au fost drăguți. Atunci am mers pe formula de bilete, adică un pic Vă diferit. găsiți Da. un numitor comun în Da. situația asta. Eu vreau să vorbesc de acele sedii unde am mai evoluat. Haideți. Pe ruinele filarmonice am făcut 2 concerte Da. la finalul anului. Da. Așa, am făcut la Teatrul de Vară, am făcut la Butuceni. Am avut Butuceniul foarte, da, am avut Deja o bijuterie a perioadei când Am avut foarte multe e bine și scene, cald. am avut lucruri unde am putut evolua, deci unde ne-am etalat talentul, artiști, adică noi nu ne-am oprit practic nicio zi, în afară de pandemie, atunci când a fost oprit toată activitatea. Da, îmi dau seama. Dar așa, noi... E și acum, când a mai fost o perioadă de codroșu, cred da, că tot... cam un pic. Deci noi ne-am conformat. Ori atunci când a fost pandemie, acum a doua oară deja când a fost, noi am făcut repetiții, înregistrări, adică nu, procesul a mers înainte deoarece este foarte Moralul lor important. trebuie să fie susținut în situația aceasta. Pentru din câte îmi dau seama. Acum, personalul dumneavoastră aveți și rolul de psiholog, eu am impresie. Pentru că ei au încredere în dumneavoastră Îți acum. mulțumesc foarte mult de această afirmație și această noțiune folosită de psiholog, deoarece nu doar eu, dar de la început, când s-a întâmplat, chiar am angajat un psiholog voluntar Wow. care Eu le-a mi-am dat oferit seama. conciliere psihologică la unii. Era necesar unii. Da. Stresați rău de tot au fost unii. Cu toate astea Și-au au dat fost seama că niște- și-au pierdut o viață Da. de muncă, s-a dus și ei nu știau cum să iasă. Cum să reacționeze? Să reacționeze. Unii, diferit, foarte diferit. Alții s-au mobilizat foarte mult. Dar dumneavoastră ați avut nevoie. Știți că nu. Nu că nu, dar eram atât de stresată și atât de solicitată de interviuri, de nu știu ce, eram într-o stare de asta, știți cum, de șoc. Când, Da, dar după post-șoc, după oricum asta, este o post-șoc, situație. bineînțeles că am făcut și tratamente de astea, mă rog, ușoare, nu vreau să zic serioase, foarte serioase. După aia m-a pocnit și COVID, am stat la spital, multe, adică toate lucrurile sunt Deci firești. grijile v-au ajutat ca să vă mențineți și totuși vă gândeați, eu îmi dau seama, că dacă eu las mâinile în jos, ce o să facă echipa? Asta e, Asta cred e. că a Pe mine fost, m-a mobilizat foarte mult. obiectivul cel mai mare. Cred că și viața m-a învățat aceste lucruri. Că în 18 situații ani, critice, da, situații dumneavoastră critice trebuie doar să te mobilizezi și categoric să nu lași mâinile în jos. Sub nicio formă, mai ales când în spatele tău stau 250 de angajați. Cum? 250 da, sunteți? Da. Wow. Suntem mulți. Da. Suntem mulți, dintre care peste 200 de artiști, ceilalți administrație și tehnică. Aici aș fi vrut să spuneți un pic, pentru că pentru mine a fost dureros atunci când cineva v-a făcut o replică referitor la faptul că Filarmonica găzduiește diverse activități care nu vă fac față și că asta sunteți dumneavoastră prea avară și nu știți să vă calculați sau unde să duc acești bani. Eu, văzând la cât munciți, aș vrea acum să dați replică la acești oameni. Ce s-a întâmplat și de ce le părea la unii că ședințe de partid sau fixichi sau nu știu cine trebuia să fie la Filarmonică? Vreau să vă zic că oamenii care scriu asemenea lucruri judecă după sine. Eu asta doar vreau să zic. Fiecare om gândește la fel cum ar proceda el. Da? Și din cauza asta nici nu mă supăr pe ei. Mi-e milă de ei, că ei sunt atât de mărunței. Și se consumă din interior, se macină din interior, îi doare nu știu ce pentru cineva. Atunci când noi suntem conștienți de ceea ce facem, de ceea ce am făcut și de ce am găzduit. Și am găzduit evenimente diferite, da, de diferite calități. Dacă, la urma urmei, într-adevăr, existau chestiile astea când trebuiam să câștigăm acești bani pentru acoperirea salariilor. Pentru acoperirea salariilor oamenilor angajaților filarmonice. Ce salariu are? De la cel mai mic și până la cel mai mare? Cam de la 2000 la 5 maxim. Doamne ferește, doamnă Bivă. Da, astea sunt salariile angajaților Și nici astea nu reușați să le acoperiți, din câte îmi dau da, seama. nu, De ce? 80%, 75% din salarii se acoperă din buget. Oamenii care vorbesc lucruri nu chiar frumoase și care le pare nu știu ce, 70% din salarii se acoperă. Dar salariile astea, unii au mici suplimente, mai au pentru titluri ceva suplimente, mai au din astea cumulări, unii sunt chiar aceleși de ridicătoare, mititelele, au câte un salariu jumătate, să speli WC-e, să speli după o sală plină. Sunt chestii foarte complicate și noi încercam cumva să găsim soluții ca
măcar un pic să-i stimulăm și să-i motivăm. Bine, încă o dată zic, nu mă supăr pe ei, pe nimeni. Eu vreau să înțeleagă poate unii că noi suntem cu inima și sufletul curat și mergem împreună și suntem o echipă foarte închegată și o echipă de oameni care vor să schimbe lucrurile în bine, mai ales în situația asta. În care suntem acum, Da. da, aveți dreptate. Să trecem la oamenii care v-au vizitat și care au încercat să vă ajute sau au reușit unii din ei sau nu, dumneavoastră o să ne spuneți acum. E vorba de acele vizite a demnitarilor de stat care au început după situația pe care ați avut o critică. A fost și președinți de țară și prim-ministri. Primul a fost Chicu, dacă regia poate să ne dea, chiar și avem un material care să ne vorbească noi aici, dar materialul pentru ochii celor care ne urmăresc. După aceea a venit doamna Pogolșa, am eu aici, da, o informație, și doamna Pogolșa chiar a vorbit atunci când a fost la dumneavoastră despre acei bani alocați, suma de 454.000 de lei pentru transportarea, evacuarea și demontarea parțială a edificiului. Și ultima a fost cu domnul Prodan, a fost o conferință ședință de presă, o ședință comună și conferință de presă pe teren. Haideți să le luăm pe rând. Ce se întâmpla? Primii au venit domnul Dodon și domnul Chicu, da? Da, au venit chiar dimineață și a doua zi, pe 25, încă mai fumegau rămășițele, cum s-ar zice, și bineînțeles că au venit, au văzut situația și s-au pronunțat că trebuie totul demolat și că ei o să ne ajute să construim o instituție nouă. A doua etapă, când a venit doamna Pogul și a anunțat această sumă. A rămas cu promisiuni? Da, deci s-au schimbat lucrurile. S-au schimbat lucrurile, adică politicii au plecat și ei nu mai au nicio... s-au schimbat lucrurile între timp. A început campania electorală, plus la toate cele ce s-au întâmplat, s-a schimbat conjunctura, toată politică, ok. A venit doamna Pogolșa și la fel a venit pe teren să vadă ce se întâmplă. Ați spus de suma asta, este ok. Guvernul a alocat-o pentru anume demontarea și evacuarea acestor fragmente deteriorate, gunoi și multe altele. S-a întâmplat deja? Da, bineînțeles, lucrurile astea, da, acolo e curat. Să duceți să vedeți, adică sala este curat în sens că gol, practic nimic, tot lucrurile astea s-au întâmplat. Da, văd că și domnul Cebanu era atunci cu domnul în ziua aceea. Da, și primarul a fost, bineînțeles că domnul Cebanu, a fost și domnul de la primărie în toate ședințele noastre operative, lucram împreună. Ori acum, ultima întâlnire a fost pe teren cu domnul Sergiu Prodan, ministru, chiar la un an de la incendiu, pe 24 septembrie. Da, deja puteți să scoateți video, că vorbim despre și domnul Prodan a făcut o declarație care tare mult ne-a încălzit sufletele la toți, că Filarmonica va fi acolo, pe acel loc și nimeni nu va îndrăzni. Deci noi putem acum la urmăritorii noștri să spunem că nu mai stă întrebarea, dilema aceea, să vă mute în altă parte, să construiască o altă sau pe locul acesta. Pe locul acesta se va construi. Da, așa va fi. Ultima declarație care de fapt vine din partea întregii echipe de guvernare. Eu așa înțeleg. Adică asta este poziția. Dar dumneavoastră ați rămas mulțumită de această poziție sau de această informație? Ați vrut așa? Colectivul ce și-a dorit? Sau până acum, într-un an de zile, doamna Bivol, experți, eu nu cred că dumneavoastră personal sau în echipă nu ați chemat oameni specialiști în construcții bineînțeles. Nu ați chemat arhitecți, nu ați chemat pur și simplu oameni care să vină să vă spună, e real acolo să mai... De construit este real, dar trebuie demolat totul. Deoarece acești doi pereți rămași sunt foarte, mă refer la clădirea veche. Nu o să reziste să construiești, adică ceva, să le legi cumva în această arhitectură. Nu, trebuie de luat un concept nou, un proiect nou, de la A la Z, construit cu tot cu infrastructură, cu tot cu necesități, cu tot cu acustică. Spațiul care este, din punct de vedere, e suficient a pământului, a locației? Da, bineînțeles că e suficient. E suficient. Dacă a stat o instituție atât de mare, se poate acum face absolut diferit, mai modern, e suficient. Acest spațiu este absolut normal pentru construcția unei instituții noi. Așa. Domnul Prodan a zis, citez, au trecut un an, întrebări sunt foarte multe, întrebări de ce s-a întâmplat, ce a fost făcut timp de un an, ce va fi în continuare.
a apărut careva întrebări ce s-a făcut un an, au făcut ei o analiză, Nu, dacă timpul... După mine un an de zile, nu știu cum a trecut și eu aș fi vrut să se vadă deja niște lucruri realizate. Dumneavoastră ce ziceți? Este o chestie foarte complicată atunci când expertizele astea tehnice, căile astea birocratice sunt foarte grele și nu se văd. Rezultatele nu se văd practic, dar s-au făcut pași destul de serioși. Dar dumneavoastră țineți din strâns. Mai repede, mai repede. Draga mea, eu vreau să înțeleg, eu am să-i vin într-o sală nouă în perioada mea. Și fetița ta sigur că o să vină. Fetița mea îmi dau seama că nu vreau să construiască, dar un an, doi, cât durează? Jumătate de an nu s-a făcut nimic. Jumătate de an totuși nu s-a făcut nimic. Categoric nimic. Am fost invitați odată la o singură ședință și am bătut am dat alarma. Doamna Angela Brașoveanu, consiliera doamnei președinte, ne-a invitat de mai multe ori. Am făcut un grup de lucru, de inițiativă, dar într-un moment dat, după asta, deci nu s-a mai mers mai departe. Acum, din nou, este o inițiativă frumoasă de a face un grup de lucru cu parlamentari, cu angajații Ministerului și ai Filarmonicii. Și cine este cap de listă, inițiatorul acestui grup de lucru? Sau persoana care o să vă ghideze? Care o să... Chiar, vă zic, cine este acest deputat tânăr, Vitalie Gavruc, care este pianist, de fapt, și dânsul inițiază organizarea acestui grup de lucru și sunt sigură că vom obține mai multe rezultate pozitive, deoarece oamenii tineri cu energie, cu inițiative sunt și e bine că este din domeniu și cunoaște foarte bine specificul, nu doar așa abstract. Că nu orice sală se potrivește pentru... Îmi dau seama. Absolut. Dar apropo, măcar s-a dat, nu știu, un zvon sau un concurs, a fost anunțat pentru... Încă nu a fost anunțat. Suntem acum în demararea acestui proces. Și este un lucru foarte important, că o să vină și în ajutor și structuri internaționale. Asta am vrut să întreb. Ne vor ajuta țările de ajutat vecine? Sunt sigură că ne vor ajuta. Important să demarăm procesul de concurs de proiecte și după asta sigur că va merge mult mai rapid. Ați auzit vreo sumă? Da. Nu putem spune. Nu putem spune că nici nu a fost concursul de idei, de concepte. Trebuia deja, doamna Bivol, să se întâmple asta. Dar nu s-a întâmplat. Credeți-mă că nu știu de ce. Trebuia, nu s-a întâmplat. Adică nu doar eu simt asta, da? Și dumneavoastră evident, vă dați seama cum stăm noi cu inima noastră așa, cum s-ar zice, strânsă, deoarece e o chestie care eu mă gândesc nu în fiecare zi, dar fiecare clipă la această situație. Dar totuși avem mari speranțe acum că se vor schimba lucrurile, chiar le văd că se vor schimba, le simt că neapărat vom ajunge la un numitor comun și la o finalitate. Eu sper că nu o să înceapă să se unul pe altul să se învinuiască, pentru că deja nu știu de ce mie nu-mi place ce aud aici. Au fost făcute doar 2 rapoarte prezentate fostului minister, iar fosta guvernare s-a izolat de această problemă și nu s-a făcut nimic. Eu aș fi vrut să aud ce facem noi și cât de repede să facem noi și să nu ne învinuim unul pe altul. Da, sunt de acord, nu s-a făcut jumătate de an, cum ziceți dumneavoastră, nivii. Asta o spunem așa și acceptăm realitatea. Dar mai departe trebuie să mergem într-un alt ritm și să facem. Și domnul Bugheci, cum îi ziceau, cum mi-a scăpat, Budeci. Domnul Ion Budeci, secretarul de stat de la Ministerul Culturii, la fel am avut o întâlnire foarte constructivă cu dumnealui, este din domeniu, a promis să se implice, adică avem deja cumva ne simțim mai siguri un pic că se vor face lucrurile, ele se vor mișca cu siguranță. Pur și simplu, asta e de lungă durată. Procedurile astea sunt lungi, dar noi nu ne pierdem credința și speranța și totul va fi bine. Dacă estimativ, așa spunem, cam peste câți ani ar putea să se întâmple? E foarte greu de zis. Când vom vedea proiectul, doar atunci vom putea estima perioada de realizare. Trebuie să vedem ce se propune constructul. Dar sunt sigură că organizațiile internaționale, ambasadele o să vină în ajutor, da? Da, sunt sigură absolut că ei s-au pronunțat și delegația UE de mai multe ori au zis că ei ne sprijină, doar dați-ne proiectul să vedem cum, adică... Poate și noi trebuie, doamna Bivol, să fim mai activi, să mergem odată, nu știu, cei care vizitau Filarmonica, cei care veneau, să ieșim acolo și să spunem, noi vrem mai repede, serios, tare bine vă înțeleg și aveți dreptate, dar trebuie să vedem proiectul și după asta să vrem mai repede. Și după asta ne formăm grupușoare și venim acolo și facem campanie. După asta vrem mai repede. Da, ok, bine. Okay. Înseamnă că casă nouă, altă casă, știm unde va fi, așteptăm acest concurs.
curs, proiectul să-l vedem, banii sunt sigură că vor fi adunați. Eu sunt sigură pentru că porniți probabil o campanie de fundraising sau de altceva. Fundraising și nu doar, că chiar organizațiile internaționale s-au pronunțat în susținerea pozitiv, noastră. Da. Și statul român. Și apropo, ne aflăm chiar, suntem chiar în preajma Zilei Naționale. Puteți să ziceți, și vă mulțumim foarte mult colegilor din România care atât de mult ne-au susținut și ne-au sprijinit, muzicieni, instituții, sunteți extraordinari și să știți că am avut proiecte comune foarte multe și le vom avea. Felicitări tuturor românilor cu această zi frumoasă și statul român la fel a promis să ne ajute. Așa. Și sunt sigură că vom avea... Persoana domnului Ioniță sau chiar au fost și oameni și persoana domnului Klaus Iohannis. Chiar președintele României. Da. Ne vorbim de domnul Ioniță, care este un mare diplomat și sunt sigură un iubitor al tot ce se întâmplă în cultură, evenimente sau... Sunt sigură că va interveni cu acest sprijin, doar că vrem să vedem ceva palpabil, înțelegeți? De asta depinde. Referitor la ceea ce se va întâmpla cu schimbarea salarizării sau aveți alte solicitări la minister sau cumva să vă simțiți altfel în rolul de Este foarte artist? La fel, este o chestie cu mai multe semne de întrebare. La prima ședință cu domnul ministru, când ne-am întâlnit, au fost invitați directorii și nu doar. Atunci s-a discutat planul guvernului pentru anul 2022 și atunci toți au abordat tema salariilor. Da. Nu știu când se va întâmpla, poate că se va întâmpla. S-a auzit chestia asta, deci a ajuns nu doar la ureche, dar sper că și la sufletul guvernanților. Că e imposibil așa să continuăm. Este categoric imposibil artiștii să trăiască din aceste salarii. Apropo, pe timpuri nu tare îndepărtate, la guvern li se spunea: ce vreți, artiștii voștri cântă la anunț. Nu toți cântă la anunț. Și dacă chiar cântă la anunț, e o chestie impusă de condiții, nu de altceva. Credeți-mă că ei toți își doresc o scenă adevărată, o casă, un colectiv. Cântă la anunț, dar nu, artiștii academici nu cântă la anunț. Eu zic: Doamne, ce fericire că a venit moda să se mai cânte cu un quartet, cu o orchestră camerală, cu un ansamblu vocal. Zic, foarte fericită că măcar un pic să fie solicitați și ei în acest proces, deoarece chiar nu este imposibil total să trăiești să supraviețuiești cu aceste salarii derizorii. Adică, dar ce ați făcut în pandemie? Ați primit salariile toate? Da, le-am primit, așa cum am zis eu, cu 70-75% din salariu. Ați rezistat în pandemie? Am rezistat, n-am avut încotro, am rezistat. Știu că a fost foarte complicat, chiar avusem odată un eveniment și am chemat un clarinetist și el a zis: Margarita, sunt colegii mei, și eram pe punctul de a ne aduna toți undeva să decidem să scriem un apel către guvern, pentru că ei spuneau că au plecat peste hotare băieții, că nu puteau să-și întrețină familiile și el zice: ei înțeleg că riscă la revenire să nu mai poată lucra cu instrumentul. Da, de atât au plecat să lucreze la construcție sau la altceva, și nu ei profesia. Eu chiar m-am văzut în lacrimi pe băiat și el îmi spunea: mulțumesc că ne mai chemați, așa cum spuneți. Sunt unele evenimente în care îți permiți să chem și nu doar cu vocea să cânte, dar și la instrumente muzicale. Și el atunci țin minte că imediat a revenit și au deschis teatrele și sălile de concerte. Și asta este foarte important pentru ei, să se simtă utili și necesari. Asta este situația. Un artist are nevoie, asta e viața lui. Dar spuneți-mi, e real la noi în Republica Moldova să revenim sau cu noua guvernare sau, nu știu, cu o altă structură interioară în cadrul Ministerului, la cele concerte pe teren care erau făcute în timpul Uniunii Sovietice când noi ieșeam prin țară? E real sau nu? Sau eu sunt așa nostalgică Nu ești deloc nostalgică și asta este nu doar real, dar este o necesitate. Deoarece chiar nu de mult vorbeam cu cineva, la fel cu studenții mei, cum zici și tu, de studenți, și le povesteam cum eu în perioada din 81 până 90, exact 10 ani, am lucrat la Filarmonica Națională ca lector muzicolog și mergeau cu grupuri de artiști cu lecții, concerte în toată țara. Iată asta, practică. Dar știți ce frumos și ce impact au avut aceste lecții? Eu până în prezent mă întâlnesc cu oameni necunoscuți care vă zic că vă țin minte. Vai de mine, vă mulțumim, ați fost la internatul din Fălești și eu eram în rândul întâi și admiram toate aceste întâlniri. Sau de la Lozova, sau de la Vulcănești, sau peste tot. Noi am mers peste tot în școli de cultură generală, în tehnicumuri, pe atunci școlile profesionale și multe altele, la universități, peste tot noi mergeam cu aceste întâlniri. Au fost atât de palpabile, reale.
profesorii de muzică își înlocuiau lecțiile lor cu lecțiile noastre. Da, Adică, da, da. veneam o dată în lună, adică 4-5 concerte pe an, pe anul de studii. Și era așa o fericire, noi veneam cu microbusul, ne întâlneau la poartă acești copii, la școli internate, la orfelinate, școli de astea. Îmi dau seama, Le duceam și dulciuri și nu știu ce, parcă eram o familie, dar încă o dată zic, impactul a fost unul colosal și trebuie să revenim la această formulă. Oamenii din teritoriu sunt setoși, vor să audă, să atât de asculte. sărăcie este în interiorul nostru. Dar pe timpuri mărțișor, și acum se merge în teritoriu, dar pe timpul se mergea în fiecare sat, Da, în fiecare de asta cătun, vorbesc, peste în fiecare tot, sat se merge. peste tot. Eu, că la fel, eram muzicolog pe atunci și eu deja nu cu grupul ăsta de artiști, dar în calitate de prezentator. Tu astăzi te duci cu quartetul Borodin la Bells, dar mâine mergi cu corul Cechigean la Cahul și tot așa. Adică aveam scris totul, se făceau... Și e atât de complicat asta să revină? Sau unde stă Nu acea... e complicat, nu e complicat. Trebuie pur și simplu, știți care este momentul? Uneori negăm lucrurile astea. Sunt depășite. Nu mai sunt ele depășite. Dar nu, trebuie să preluăm lucrurile ce bune. Bun, se poate de preluat. Nu uitați că totul se dezvoltă pe spirală. Exact, și orice alt nivel este ceea ce s-a mai făcut cândva. Deci nu putem să inventăm bicicleta de fiecare dată. Sau poate va reînvia satul în momentul în care vom începe așa să vizităm. Astea nu sunt lucruri, că nu se făcea propagandă, nu se propaga ideologia comunistă, categoric. Se promova arta. Exact. Se povestea despre compozitori, se povestea despre instrumente muzicale, despre creații, erau teme de concerte tematice și era un lucru atât de frumos că, încă o dată zic, acești copii care au trecut prin aceste experiențe frumoase sunt niște privilegiați. Chiar și în Chișinău, noi mergeam la Liceu Asache, la Școala 25, acum de la Buican, nu mai țin minte ce număr este acum, ce liceu, la Ciocana, peste tot noi mergeam și era o chestie atât de ferească, la Durlești, la licee. Wow. Da. Dar aici, dacă tot vorbim la acest capitol și pe segmentul ăsta, ar fi trebuit la noi să se revadă, poate trebuie să mai dezvoltăm alte instituții în care studiază copiii muzica, instrumentele, muzicologia. Poate ele sunt toate vechi din câte eu îmi dau seama, da? Ele au fost cândva deschise, iar să vorbim, Soroca, Cahul, încă nu știu ce, Ialoveni, sau nici ele nu au surse de izbândă să mai trăiască mai departe. Nu, ele de trăit o să trăiască, că interesul pentru artă este unul mare și părinții inteligenți, am văzut că părinții inteligenți care vin, își dau copiii la școli de artă și este un lucru firesc și repet încă o dată, copiii care fac muzică sau artă niciodată nu devin criminali. Credeți-mă că este... Chiar așa puteți să subliniați? Absolut subliniez. Un copil care a făcut muzică 7 ani niciodată nu va putea da cu piciorul într-un pisic sau mai ales să sară la cineva din oameni. Numai dacă, Doamne ferește, este cumva adus cu capul. Mă rog, sunt situații și situații. Dar asta atât de tare îndombilează sufletele acestor tineri și îi sensibilizează. Asta. Muzica îi sensibilizează foarte mult pe oameni. Uitați-vă, ca spectator stai în sală și ce emoții trăiești. Da, un artist care fiecare dată studiază muzica, trăiește în lumea asta, pe urmă cântă, un Tchaikovsky, îl repetă 5 zile și la final vine, îți dă această... Vă dați seama ce strunii se trezesc în sufletul ăsta, ce se întâmplă. Astea sunt niște trăiri pentru care îi mulțumesc Domnului și părinților că mi-au ales această specialitate. Revenim la asta. Este necesar de a revedea cumva sau profesiile sau nu știu. Mi-mi pare că este învechit și trebuie cumva, nu? Nu profesiile trebuie revăzute. Trebuie atitudinea pentru... În primul rând trebuie o atitudine mai serioasă. Acolo la fel este problema salarizării, problema sediilor învechite, problema, cum a zis dumneavoastră, instrumentelor, că nu au unde învăța și nu au pe ce învăța, din câte îmi dau seama. Problema contactelor cu lumea modernă, eu cred că în unele licee sau școli muzicale este pierdută. Dar despre asta vorbesc, despre schimbări de astea. Schimbări din astea tehnologice și asta trebuie făcute, dar instrumentele, toate chestiile astea trebuie revăzută atitudinea pentru aceste instituții, nu instituțiile renovate, atitudinea pentru ele. Și atunci se vor schimba multe lucruri, deoarece noi nu putem închide școli de muzică, asta e o crimă, nu putem, dar școlile, vedeți că supraviețuiesc, încearcă cumva să existe, dar
interesul pentru ele este unul mare. La 1 septembrie nu sunt locuri pentru acești copii, că sunt completate. Adică este așa aici o balanță de asta care e foarte greu să găsești un compromis. Oricum, noi nu putem zice, s-au negat totul ce a fost, că este prost. Mie îmi pare că asta este o greșeală a tuturor. Al tuturor. Nu vorbesc despre asta. Eu niciodată nu am zis că ce a fost, a fost. Da, eu sunt din alte generații și nu pot să vorbesc dar nu e bine așa în general. Că, iată, asta e depășit, asta a fost, asta... Nu, oameni buni. Sunt lucruri care trebuie să le preluăm, sunt lucruri fundamentale pe care trebuie să ne bazăm. Să nu spunem că a fost în Uniunea Sovietică și gata, nu, am închis și am pus... Dar să ne dezvoltăm. În pas cu timpul este absolut firesc acest lucru. Absolut normal. Și eu le văd la oamenii de artă foarte naturale, deoarece ei sunt mult mai progresivi în gândire și în percepere. De ce un muzician învață rapid o limbă străină? Mult mai rapid. El este mult mai sensibil și la urechi și la tot. Tot așa este așa mai... caracteristică, doamna Da, bineînțeles. Cu un muzician învață limba? Bineînțeles. Muzicienii am fost în 92. În 92. Copiii aveau 16 ani și eu un pic mai mare ca ei în Italia. Și copiii prima zi vorbeau cum vorbeau și a doua zi toți au început să vorbească italiană. Terminologia muzicală este italiană, toată. Adică la ureche muzicienii învață foarte rapid limbile străine. La fel sunt foarte receptivi la tehnologie. Ei sunt abili, au un creier abil. Ce să vorbim? Copiii care studiază muzică doar se dezvoltă imediat ambele emisfere ale creierului. Asta am auzit, aici și este o chestie absolut normală. Da, să trecem la un alt subiect care la fel este sensibil și mă interesează părerea dumneavoastră. Sărim de la temă la temă, îmi cer scuze, nu dar... nimic, tot e ok. Da. Eu țin de scenariul pe care l-am aici, că altfel n-am să-mi iert această situație, că am avut aici pe Svetlana Bivol în studio și nu am întrebat ce am vrut eu să întreb. Pentru mine este o onoare că sunteți aici. Vă respect foarte mult. Artiștii și politica. Așa. Ce frumos, da? Eu am fost 2-3 luni în urmă jurnalista care am ieșit și am zis cu un mesaj pe live pe pagina mea de Facebook că încetați cu a arunca noroi în artiștii care cântă și care sunt după aceea într-o situație psihologică atât de gravă, pentru că toată avalanșa asta de negativism care se aruncă în ei, eu cred că este un păcat pentru poporul nostru că pierdem niște oameni care ei se inhibează, care ei, bine, nu mai vorbesc de cazul domnului Sadovnic, că se vorbește, se spune că tot din cauza acestor atacuri, nu știu ce, dar asta e altceva. Eu știu niște detalii deja care nu-mi permit să spun asta, acolo sunt lucruri mult mai... Dar eu știu foarte bine că au fost artiști care 1 an, 2, 3 nu au mai activat din motivul că au fost atât de tare blamați și li s-a spus în față că el este un criminal. Eu nu înțeleg oamenii ceilalți. Este lipsa noastră de cultură, doamna Bivol. Absolută. De cultură și nu de toleranță, dar de empatie totală, de omenie, dacă doriți. Ei au fost nevoiți să cânte cu unii sau cu alții sau cu a treilea sau cu nu știu care. Este situația în care este. Dacă le-am fi asigurat un trai decent, nimeni nu se mai băga în politică. Credeți-mă că artiștii nu au nevoie de politică. Ei nu se bagă în politică, ei nu cântă. se bagă. Sărmanii oameni sunt nevoiți să facă chestia asta. Dar altceva vreau să înțeleagă guvernanții, că virgulă, cu oamenii de cultură poți merge foarte departe, poți să-i scoți în față, deoarece ei sunt cei mai credibili și cei mai sensibili și văzuți și competenți pe piața internațională de mult. De exemplu, orchestrele noastre, colectivele noastre sunt de mult competitive pe piața europeană. Noi de mult suntem incluși în circuitul european. Foarte de mult. Adică și colectivele teatrale și totul. De mult, deoarece oamenii ăștia sunt mult mai progresivi. Încă o dată repet acest lucru tare. Îl spun tare deoarece ăsta este un adevăr absolut. Folosiți-i anume în acest aspect. Curat, transparent, dar mergeți înainte cu ei. Nu vă ascundeți după ei. Sau când ajungeți la guvernare, uitați de ei. Absolut. Nu e voie. Nu e voie. Ei sunt foarte vulnerabili, artiștii. Nu puteți da cu piciorul în ei. Este un moment delicat. Dar, nu știu, pe timpuri, la fel, nu erau implicați în politică, dar erau pe timpul sovietic. Hai să revenim din nou. Cultura totuși era la un nivel foarte înalt, era apreciată foarte înalt. Da, eu înțeleg că pictorii îl pictau pe Lenin
și sculpta, făceau sculpturi Lenin și nu știu ce. Eu înțeleg că se scriau cântece despre partid și nu știu ce, dar ei tot mai departe scriau și alte piese. Adică, vrei, nu vrei, erau cumva implicați, dar erau o ideologie unică atunci. Da. Aceeași, da? Este, nu că am nostalgie, Doamne ferește, ba invers. Dar erau și multe lucruri frumoase. Este o chestie normală, încă o dată. Folosiți pe oamenii de cultură în scopuri nobile și frumoase, curate și adevărate. Nu murdare și nu din astea așa, nu e bine. Ori cei care i-au blamat și care i-au criticat și care i-au... Nu faceți lucrurile astea, că nu se știe... Vi se poate întâmpla și vouă mai târziu. Adică sunt niște momente atât de sensibile, știți? Unii politicieni au folosit murdar, poate, pe niște artiști. Care au înțeles aceștia mai târziu. Au înțeles mai târziu și ei sunt ca niște copii. Ei sunt ca niște copii naivi, la moment nu-și dau seama. Da, eu invitat o... Lipsă de atenție sau lipsa de a merge să-ți profesezi ceea ce ai atâta. Da. Și... Apropo, vreau aici să abordez și tema titlurilor onorifice, ale artiștilor. Da. Este atât de important. Da, că e depășit, că nu știu ce. Nu, s-au înjosit unele titluri, nu vă supărați, dar mine. Eu sunt de acord. Au fost oferite unor oameni care nu știu cum au obținut aceste titluri. Eu sunt de acord. Alții au început să le întoarcă înapoi pentru că el se simțea umilit pentru că altcineva a avut așa un titlu. Iată, toată lucrul ăsta la fel trebuie să se oprească. Trebuie să se oprească chestia asta, deoarece un titlu onorific, bineînțeles că trebuie să-l merite un artist, absolut. Dar el are nevoie de asta, măcar prin asta să-l susținem. Ori s-au devalorizat tare, deoarece sau cum se ofereau? Pe linii de partid. Hai să spunem sau mai pe linii de partid sau după Cine făcea dosarul? Eu personal am lucrat la un dosar, la un actor, sincer vă spun. Pentru că am înțeles că omul ăsta are necesitatea să primească, cum ziceți dumneavoastră, că el a muncit o viață, a învățat și trebuie să... Ei vor, și iată, când nu m-am gândit nicio secundă la politică, am depus acest dosar și omul a mers înainte. Dar știu că se depun dosarele acestea pe linii, dar te rog frumos suflă și spune că eu trebuie să primesc. Sau peste noapte când a cântat la o saună sau de ceva. Și dumneavoastră, echipele astea care le aveți, uniunile artiștilor sau ce, voi oferiți sau cereți explicații Noi în așa cerem explicații de fiecare dată și plus la toate uniunile de creație. Apropo, sunt și președintele Uniunii Muzicienilor din Moldova și mă ciocnesc foarte des de această temă. Ori titlurile noi le discutăm la consiliile de conducere a Uniunilor. Cine merită, cine nu merită. Și democratic procesul, doamna absolut Bibu. Democratic. Dar nu faceți asta prin pile sau prin neamuri sau prin verișori, nu? Sunt unii artiști care merg la direct și își fac prin pile. Și asta adică la politicieni, acolo cine se prime. se mai întâmplă și asta. S-a mai întâmplat cel puțin. Nu vreau să vorbesc de emiteți un comunicat de presă și spuneți, noi nu suntem de acord cu acest titlu. N-am făcut niciodată lucrul ăsta. Îmi pare rău, dar recunosc. Da. Recunosc că n-am făcut acest lucru, dar ar trebui. Și atunci să liniștea și societatea și poate ele nu erau devalorizate în așa hal. Pentru că uneori acum când spune cineva că a obținut titlul și i-a dat la președinție, asta e un fel de bagiocură, nu știu după mine. Depinde de cine, de acord. Sunt oameni care au primit și cărora le-a dat acel ultim președinte, până adică aceeași Margareta Pânte, aceiași artiști de foarte mare valoare au primit titluri și de ce? Deci titlul rămâne pe viață, vrei, nu vrei. Nu contează cine i-a oferit acesta. Și-au meritat mult mai înainte să-l obțină, apropo. Mult mai înainte. Plus la toate. Chiar și Margareta Pânte. Da, știți câte dosare stau la președinție? Au stat la toți președinții. Vorbiți acum serios, dumneavoastră cunoașteți așa ceva? Că stau la mai mulți președinți și ele n-ajung până la o finalitate? Da, foarte de... Anatolii Lapicus, Iurie Mahovici, pianiști de mare valoare. În 2012 au avut jubileul de 50 de ani. Noi am depus ca filarmonică aceste dosare la președinție. Ei au primit cu mare greu în 2019 aceste titluri. 2012-2019, catastrofă, 7 ani? Da. Și eu când sunam și dădeam telefon, zic, vă rog frumos, aveți grijă, nu ne presa, chiar așa am primit. Svetlana, nu ne mai presa atâta. Zic, bine, am înțeles, nu mai sun niciodată. Deci nu se uita că omul merită, că omul are... nu se uitau. Asta, deci au fost foarte multe cazuri și până la moment sunt dosare acolo, de exemplu acest Gheorghe Kim sau Tatiana Busuioc, solistă de la operă, sau multe. Uitați-vă, acești artiști care cântă
în orchestre, în coruri, în orchestră, Așa. care nu iese în evidență Da, că, noi el nu este, știm că este- că el este solistul cu tare. Dar el are așa niște abilități și nu doar, dar o muncă atât de grea. Un cornist, cum este Gheorghe Echim, corn, da? Valtornă. Da. El cântă niște partiții atât de complicate. Un cornist care cântă Andante din Sinfonia 5 de Tchaikovsky, unde solo cântă cornul, el poate să-și piardă cunoștința înainte de concert. Wow. De emoții și de concentrație maximă. Doar el este solo, gol, el cântă singur acest solo. Se întâmplă așa cu foarte mulți, adică este o chestie atât de importantă și trebuie să-i vedem și pe acești oameni. Nu trebuie să-i observăm, nu putem să le adică doar vedete. Nu toți pot deveni vedete din astea văzute, da? Cunoscute. Sunt oameni care muncesc în spatele scenei. Nu întâmplător se dau și aceste premii, omul din culise sau omul din culise. Dar eu vorbesc acum de artiști care cântă într-o scenă profesionistă, într-o orchestră simfonică, un percuționist, un cornist, un clarinetist. Ei trebuie observați, ei trebuie promovați, ei trebuie susținuți, că asta pentru ei e foarte mare. Și apropo, cine trebuie să se ocupe de toate lucrurile astea? Ministerul Culturii, Uniunea Muzicienilor Uniunea sau Muzicienilor se ocupă de asta, sindicat? nu sindicate. Nu, Uniunea se ocupă de acest lucru. Dar sunt dosare care stau acolo pe masă. Sunt în sertare, ele stau acolo. Eu sper că acum toată lumea care este acum în președinție vor ridica toate aceste dosare da, și le ar vor fi bine scoate. să le vadă și să... Noi am făcut și demersuri, ne-am adresat încă o dată, repetat, să revadă aceste dosare. Nu știu. Așteptăm rezultate. Poate la sfârșit de an se va întâmpla ceva. Poate, dar la anul nou, așa ca un vis. Da. Dacă tot vorbim despre Uniunea Muzicienilor și despre situațiile care sunt vizibile în străinătate, vreau și noi să atingem un pic. Știu că avem așa o categorie de oameni care o viață întreagă au muncit și la bătrânețe sunt în situații critice. Da. Eu știu că în alte țări acești oameni sunt susținuți de către stat sau uniunile din care fac parte, le oferă pensii, le oferă ajutoare, le oferă oameni asistenți care vin și le cumpără produse alimentare sau pur și simplu îi încadrează în câmpul muncii în cazul în care el este capabil să mai muncească. Că sunt și așa categorii care el ar putea să facă un lucru dacă el ar fi corect evaluat calitatea lui de profesionist. La noi se întâmplă așa ceva sau noi uităm despre acești oameni? Îți mulțumesc atât de mult pentru acest subiect. Este atât de sensibil și necesar și ești fată tânără, dar foarte bine simți aceste situații. Da, ei sunt uitați, mulți din ei sunt uitați, dar în același timp, Uniunile de Creație au un statut de ONG. Și acum am vorbit cu domnul ministru, care a fost și el președintele Uniunii Cineaștelor și a promis să revedem un pic statutul Uniunilor de Creație, că ele trebuie să fie viabile, ele trebuie să-și câștige singuri bani de nu știu unde. Din proiecte, și anul trecut din 7 proiecte, de exemplu, s-a aprobat unul singur. Adică cum să existi, nu știi, cum să-ți plătești chiriile, telefoanele, calculatoarele, etc. Deci trebuie fiecare... Eu vin cu banii mei de acasă, plus la toate președinții toți sunt... Eu nu avem salarii, sunt ca voluntari, muncim și da. Ne mai vorbim de ce că nu putem să le oferim ajutoare materiale, dar încercăm să atragem sponsori, parteneri care să le facă ceva produse, vinuri, etc., ca să le facem niște ajutoare de Crăciun, de sărbători, de Paști. Agenții economici sunt, cred eu, mai receptivi. Da. Plus la toate dar nu poți mereu să faci asta, nu? Că noi să mergi cu mâna întinsă. Nu poți. Plus la toate acum există aceste pensii viagere, aceste indemnizații de merit care s-au oferit în număr de 200 de personalități. Acum domnul ministru Prodan a obținut și la guvern și la parlament încă oferirea 50 de burse viagere. Plus 200. Da, plus la 200. Deci vor fi 250. Da, dar noi suntem 10 uniuni de creație, vă dați seama. Adică câte 5, de exemplu, cel mai bun caz, 5 locuri pentru fiecare. Wow, dar păi cum asta e este? foarte puțin. E foarte puțin, dar e bine că există, mulțumesc că există și mulțumesc pe această cale foarte mult domnului Prodan că a luptat pentru aceste pensii viagere. Adică există această formulă, dar s-a transformat într-o situație foarte neplăcută, deoarece când 200 de pensii erau, deci mai departe nu se dădea, da? Și trebuia să aștepți să moară cineva, trebuia să stai în rând să moară cineva. Vorbesc de artiștii consacrați.
A decedat cineva din membrii Uniunii Muzicienilor, vine următorul. A decedat celălalt, vine următorul. Dar noi avem peste 400 de membri. Wow. Eu înțeleg că nu toți merită această pensie viageră pentru personalități. Avem membri, oameni foarte, dar cum am zis eu, oameni din culise care nu-i cunoaște nimeni. Dar de ce de ce nu merită el dacă el a muncit o viață, s-a dedicat doar acestei meserii și acest anume arte, a slujit arta. Deci trebuie să fim foarte atenți la ei. Anume să încercăm să-i sprijinim cum putem. Dar nu aveți posibilitate, din câte înțeleg eu, să mai faceți și aceste gesturi furomenești de a merge la ei, de a le duce produse alimentare. Nu reușiți că mergem, nu aveți. iată, o dată de 2 ori pe an, vă spun că de Paști și de Crăciun, mergem la ei. Plus la toate, dacă ne apelează la noi oameni foarte, foarte bolnavi, adică în vârstă, ne adresăm și la hospice, le facem conexiunea asta cu Hospice Angelus Moldova, avem grijă de ei ca să li se ofere aceste îngrijiri paliative acasă. Asta în cadrul Uniunii dumneavoastră, pe care o eu vorbesc de conduceți. Uniunea Muzicienilor. Adică noi încercăm cât de cât nu să gestionăm, dar ce să coordonăm, să vedem, măcar să le vedem, măcar să monitorizăm un pic situația lor. Încercăm. Nu întotdeauna ne reușește. Dar statul ar trebui aici să se implice, da? Am abordat și tema asta noi, de toți președinții Uniunilor, că ar fi foarte ok să revenim la experiența statului român, unde toți membrii Uniunilor de Creație au supliment la pensii de 50%. Bună idee. Deci, membrii Uniunilor, toți membrii. Și pensiile viagere sunt doar pentru cei mai, vedete cum s-ar zice. Da, ar fi bine. Ar fi ok. Să vedem. Asta a fost acum, recent am vorbit cu domnul Prodan? Ea a fost de mult abordată de multe ori la toate celelalte conduceri. N-am fost auziți. Acum poate că vom fi auziți și poate că vom încerca să includem, deja nu pentru la anul, că bugetul este aprobat, dar pentru anul 23, de ce nu? Poate încercăm să schimbăm un picuț lucrurile. Asta e bine să aud așa ceva, pentru că vrem, noi ne dorim. Să dea Dumnezeu să mergeți până în pânzile albe și să obțineți, pentru că ei merită să fie susținuți. Da. Și pentru că suntem cam pe la final, eu știu că aici, iată, am scos și eu o foaie unde ați avut dumneavoastră un interviu și în care ați spus, dacă am să găsesc așa repede, nu știu. Încercați. Da, iată, trebuie să dăruiești ca să primești. Da. În toată perioada aceasta, de cât sunteți șefă și la Filarmonica Națională și ați mai lucrat și la minister și la Teatru de Operă și Balet, ați reușit să dăruiți mult ca să primiți? Nu pot să zic ceilalți care au primit aceste daruri sau nu, dar este principiul meu de viață. Trebuie să dăruiești, să oferi, că oricum lucrurile astea se întorc. Se întorc, nu că faci special, ai venit cu un dar ca să primești înapoi. Nu. Trebuie să fii deschis și să vii... Pentru mine este mai plăcut să dăruiesc decât să primesc cadouri. Sincer vă zic, este o chestie care îmi dă satisfacție când pot să ofer cuiva ceva. Este un lucru... Sunteți foarte activă și pe rețelele sociale și sunteți foarte implicată în diferite festivități și chestia asta cu Butuceniu a fost fantastică. A fost frumoasă, atât de bine gândită, nu știu cine v-a mai ajutat sau cu cine colaborați. Cu domnii de la Butuceni, cu domnul Anatol Putnaru, care este o comoară. Dar toți sunt așa o echipă de oameni sufletiști toți. Și eu sunt om de echipă. Asta îți mulțumesc foarte mult. Om de echipă și doar cu echipa poți rezolva multe. Da? Un om singur nu poate rezolva, dar trebuie să adică, existe un motoraș. Umărul ăsta pe care îl simțiți cu este obligatoriu. Este obligatoriu. De altfel, nu poți obține multe. Nicăieri nu poți obține, dar într-un stat, într-un fel, între ghilimele, necăjit ca al nostru, că avem foarte multe lacune și multe de rezolvat. Cu atât mai mult. Adică dacă suntem împreună, mergem. Știți? Și atunci... Dar este omul de artă solidar? La Filarmonică, da. La Filarmonică? Da, la Filarmonică cu siguranță. Suntem o familie. Frumos, ați zis. Și tot în acel interviu, dar care a avut loc 10 ani în urmă, în 2011, dumneavoastră vorbeați despre nivelul foarte scăzut al culturii. Eu acum pot să zic că mie mi-este rușine la ce nivel suntem noi. Și așa cum am început emisiunea despre faptul că nu știu în ce societate va ieși copilul meu, pentru că până acum 7 ani eu l-am ținut lângă mine și l-am format așa cum am crezut eu că e bine și cum mi s-a transmis mie din viața noastră de nobil de neam, din
bunică în străbunică, acum mi-e frică. De ce? Ce dumneavoastră ați crede că este necesar de făcut primele 3, 4, 5 lucruri ca noi să nu degradăm definitiv? E complicat să zic, să trasez câteva aspecte concrete, dar nivelul de cultură trebuie treptat ridicat și trebuie să o facem noi, oamenii de cultură. Cu pași mici, dar siguri. Deci Absolut. acum rolul primordial este la dumneavoastră. Categoric, de noi depinde și noi trebuie să facem asta. Dar veți mai avea putere? Da, de ce nu? De ce nu? Arta îți dă Ați putere. fost uitați? Ați fost neglijați uneori? N-am fost nici Uneori. uitați, nici neglijați. Sincer, n-am Nu? fost. De atâta când noi singuri ne-am... cum să vă zic? Păi da, când vorbesc despre lucrul ăsta, zic despre salariile astea mici. Asta e altceva. Am fost neglijați, sunt de acord. Bine, despre comasarea ministerilor, sunt de acord, că a fost o dar... lovitură puternică în cultură. Cum poți în Ministerul Culturii să-l comasezi cu Ministerul Educației? Sunt două domenii care erau... Și știință încă. Vă dați seama. Bine că nu mai vorbesc aici despre Academie de Știință, că da, asta e altă temă. Da. Dar despre asta am zis. Bine, am fost neglijați, am fost uitați, dar cu toate acestea trebuie să mergem înainte, că arta ne dă aripi și ne dă încredere. Vreau să vă zic că un artist, când ies în scenă, uită de tot, și de salariul mic, și de copilul care e bolnav, și de mama care are o pensie mică, uită asta. El se transformă, se transfigurează, dacă doriți, dintr-un pământean într-un zeu. Muzica ne unește, Da. arta ne face frumoși. Ne face frumoși, ne face schimbă sensibili. la față, ne face sensibili. Ne schimbă foarte mult și eu tare mult aș vrea ca oamenii să încerce acele emoții pe care le avem noi, să le trăiască, măcar un pic să se apropie de ele, că le va îmbogăți foarte mult lumea interioară. Cred că pe această notă pozitivă și cu faptul că urmăritorii noștri o să înțeleagă ce oameni avem în preajma noastră, dar noi până la urmă nu-i observăm din cauza grijilor care sunt și acele rândunici care vor scoate cultura noastră sunt ei și tare, tare mult îmi doresc ca să nu mai spunem că nu știm cum îi cheamă pe unii care cântă la vreun instrument sau altul, că nu știm cine este interpreta, că nu mai mergem la teatru, că nu mai mergem la sălile de concerte. Aș vrea ca lucrurile astea să nu se mai întâmple. Și pe această notă eu vă mulțumesc tare mult că ați venit astăzi aici. Sper că tot ceea ce am vorbit noi astăzi au tras cu urechea guvernanții noștri și vor ține cont. Așteptăm mare veste să știm cum arată Filarmonica Națională. Visez și eu și atunci promit că în calitatea mea de jurnalistă și Alo Capitală ca portal o să vină și o să tragem la fiecare așa de mânică și o să zicem hai că noi vrem să venim la prima... Cu mare drag. Aștept acest moment, dar el se va întâmpla. El se va întâmpla, da. Mulțumesc, sănătate multă, putere în continuare și cele bune să se adune, cele rele să se spele la dumneavoastră în colectiv, că să înțeleg că sunteți un colectiv unit, așa cum ați spus asta. Vă mulțumesc tare mult și Alo Capitală, fiți atenți întotdeauna ce se întâmplă în Capitală. În Capitală, da. Eu vă mulțumesc pentru că ne-ați urmărit, vă doresc o seară frumoasă, în fiecare marți și vineri aici la ora 19 vă voi spune bună seara. Acum la revedere! Alo? Alo Capitală? Suntem pe fir.